Dacă ți s-a rupt cheia în ușă și nu știi cum să o scoți, o să-ți arăt imediat în materialul ce urmează. Salutare, sunt Stoian Aurel, sunt meșter popular cunoscut și mi s-a rupt cheia în ușă. Și haideți să vă arăt și vouă cum puteți să o scoateți. Deci asta este cheia, s-a rupt în ușă, după cum vedeți. Aveți nevoie de o bară de silicon. Cu această bară de silicon o vom încălzi. Aici avem o brichetă. O vom încălzi bara de silicon cu bricheta, după care o să o lipim acolo și scoatem cheia din ușă. Avem alte două variante care sunt mai simple și ar trebui încercate. Varianta 1 este cu o unghieră sau o pensetă. Demontați unghiera, frumos, regulamentar. Ați demontat unghiera. Ia uitați, și a rămas doar asta și încercați să apucați, ceea ce este destul de greu. Nu știu dacă o să reușesc, dar este destul de greu, dar vă zic o variantă mai simplă. Varianta simplă pe care vi-o recomand este bara de silicon încălzită, băgată în gaură și îl scoatem. Haideți să vă arăt. Deci, încălzim bara de silicon, da? Ia uitați. Deci, după cum vedeți, dragi prieteni, siliconul s-a uscat, da? Și acum atingem, e tare, nu se mai lipește de deget. Și începem. Apropie, vino cu telefonul aproape ca să vadă. Ia uitați, prieteni. Și ăsta este. Uitați. Deci este lipit perfect. Varianta 1. Varianta 2. Varianta 1. Varianta 2. Există și varianta 2 și se scoatem cu unghiera. După cum știți, varianta 1 a fost cu silicon. V-am arătat exact cum puteți să procedați. Varianta 2. Unghiera, da? Deci varianta 2, unghiera. A scos unghiera, ați deconectat-o, a rămas unghiera simplu așa, pentru că nu deținem o pensetă în momentul de față. Ia uitați. O folosim stil pensetă. Apropie camera să se vadă. Ia uitați. Am apropiat camera, am prins, strângem și luăm prin mișcare, sacadată. Varianta 2. Dacă v-a fost de ajutor să ieșiți din casă, să deschideți ușa, să deschideți geamul, nu uitați să apăsați butonul de subscribe și să vă abonați la canalul lui Stoian Aurel. Abonarea este gratis, dar pentru a susține acest canal să facă clipuri interesante și tutoriale pentru gospodăria dumneavoastră, apăsați cu încredere butonul de abonare.